Bună ziua! Pe adevărat! Pe adevărat! Și chiar neșocată din copilărie, nu ne-am văzut sau? Nu ne-am văzut! Ne-am văzut că ați trăit lângă Bănea. Poate erați copii atunci așa. Dar noi am trăit în Mahală și ați venit acolo. Da? La Cirești, pe care areți măscând de mine. Da, cu deal să întâlnesc, dau un pic mai repede, așa că până la urmă. Eu, la dumneavoastră, eu vă spune că în comparație și am văzut în multe alte state, adică vizit, adică cum e amenerat. Că am văzut grădinițe și gimnazie, adică la dumneavoastră trebuie că așa e gospodărești, adică și sâni. Străduim, suntem din familie de oameni gospodare. Ați fi totul. Da, zăneșiți și da. Noi, eu n-am știut cum se procedează asta și m-am consultat cu lider și v-am întrebat cum să facem transferul sumă de bani. Și am înțeles că ați stat dumneavoastră și a dat lista de... Da, noi avem nevoie de orice. Cine aduci, noi suntem cu românii. Da, așa că, dar pentru jucării, chiar din stanță vede că jucării, vă spun mulțumesc. Nu, noi v-am luat și jucării buni și mingile sunt buni profesioniști, adică n-am comparat de astea. Ну, надо сейчас делать кишнево, дальше шах, буни, вам ладно, пускай будет Елен. Адика, это листа коризата, мы ваше задание выполнили. Ceea ce ați făcut-o pentru cei 59 de copii de la gimnaziu și 25 care avem în treaptă de educație timpurie la grădiniță și dacă observați pochi așa, e sărac cei ce ține la capitolul jucării. E sărac din punct de vedere că, mă rog, sunt copii, țări bani, țări bani și respectiv asta e una din punct. Tot se lovește până la urmă în chestia financiară. Eu m-am întâlnit acum cu absolvenții dumneavoastră, la izvoare în urmă, băiatul care a absolvit gimnaziu. Da. El era mai absolvent. Da, da, păi absolvent al nostru și nota 9.35, adică e cea mai bună. Cea mai bună medie. Da, medie. Și un băiat care tot e de la noi din sat, dar a absolvit... Liceu. Liceu, da. Și le-am organizat câte curs, unul pleacă la 7, unul pleacă... Deci noi, eu de-am cum... Că n-am fost în sat ultima dată, părere de rucă, nu de ce dat bunica, m-am gândit că casa noastră mai vine, mă s-o aduc în stare. Mai bună bunica, 20 de ani nu-mi dă de voi, nici spun pavaj, nici spun termopanet. Și clasa așa cu ferestrele de lemn care e crescut, adică era contra. Și am burse pentru doi copii din sat fiecare an și ne înțelegem cu și o bursă de 25.000 de lei fiecare an să fie anume pentru gimnaziu. Adică de-am dumneavoastră ați decideți că aveți nevoie de vopsea sau iar de jucării sau... Noi ne primim și noi un student de instituția ca un student care să aibă o bursă. Mulțumim mult! Da, și... Chiar e binevenit! Da, și eu vă mulțumesc pentru munca care o depuneți, că știți, și mama și tata sunt profesori de atâleanța lor, adică au lucrat, mă rog, în sat nu au lucrat, au lucrat în colegi, da. Oricum, de sat e legat, mai mult, chiar v-ar spune că de pălești copilărie atât era aici. Cum prima vacanță, 3-4 zile, gata, în sat. Eu mai bine am uță în minte, începând cu cartofi, terminând cu tăti iazurile din zonă. Și așa, la pădure, și roșniță, și corbul, le văd parcă ieri am fost acolo.